Aflu pe vârful Bistricioru, pe acolo am urcat, în jos se vede lacul Colibița. Cum am întors pe vârful Bistricioru, tabla de la vârful Bistricioru. Aici este la 1990 metri altitudine. Vedere spre lanțul munților Călimani. Continuare. Traseul nu este greu, la 4 ore de satul Colibița, la gura lacului. Este un traseu foarte frumos, accesibil, un traseu moderat ca periculozitate. Mărim un pic spre lac. Așa. Eu cred că în 3 ore am fost sus. La 10 am plecat, 10 fără un sfert am plecat de capătul satului.